Am auzit la un moment dat povestea unei tinere care îi se plângea tot timpul tatălui ei ce viață grea are. Neplăcerile o copleșiseră și voia să renunțe la tot. În timp ce o asculta, tatăl ei a umplut 3 oale cu apă și le-a pus la fier pe aragaz. În prima a pus felii de morcov, în a doua ouă și în a treia cafea. Le-a lăsat pe foc câteva minute și apoi a pus morcovii, ouăle și cafeaua în 3 recipiente pe care le-a așezat în fața ei. "Ce vezi aici?" a întrebat el. "Morcovi, ouă și cafea," a răspuns ea. A rugat-o să se uite la morcovi. A luat o feliuță și a zdrobit-o între degete. După aceea i-a spus să examineze un ou. A scos oul, i-a spart coaja și a văzut că era suficient de fiert. Într-un final i-a zis să soarbă o gură de cafea. Fata a zâmbit, după care i-a gustat aroma puternică. "Ce înseamnă asta?" a întrebat ea. Fiecare ingredient a avut de suportat aceeași operațiune, fierberea în apă, dar fiecare a reacționat diferit. Morcovii sunt tari. După ce îi fierbi însă, se moaie. Oul este fragil, are o coajă subțire și un lichid în interior care se întărește după ce îl fierbi. Boabele de cafea se schimbă foarte puțin, dar apa se modifică foarte mult. "Tu cu care dintre ele semeni?" a întrebat-o el. "Când treci prin momente mai puțin plăcute, cum reacționezi? Ca un morcov, ca un ou sau ca boabele de cafea?" Viața e plină de împrejurări potrivnice care ne pot pune la pământ. Le putem permite acest lucru sau putem profita de pe urma lor, îmbunătățind cât putem de mult situația.